ziua! Bine v-am regăsit! Astăzi vom face musacat de dovlecei cu carne tocată. Pentru această rețetă folosim 1 kg de dovlecei curățați și tăiați în cuburi, ...500 de grame de carne tocată, 2 cepe tocate fin, ...3 ouă, un ardei gras roșu tocat în cubulețe, un morcov tocat în cubulețe, două linguri cu bulion de roșii, 200 de grame de smântână, 150 de grame de cașcaval ras, o legătură de mărar tocat, 50 de ml de ulei, piper și sare. Călim legumele. Punem uleiul la încins într-o tigaie. Când s-a încins, adăugăm ceapa, morcovul și ardeiul. Peste ele adăugăm puțină sare, amestecăm și le lăsăm cam 10 minute până ce se înmoaie bine, amestecând din când în când. Când legumele s-au înmuiat, adăugăm carne. Tot acum punem și piper proaspăt măcinat. Lăsăm pe foc până ce carnea își schimbă culoarea, amestecând din când în când. Apoi adăugăm bulionul, amestecăm și mai lăsăm pe foc până ce lichidul lăsat de carne se evaporă. Amestecăm din când în când pentru ca nu cumva să se prindă de fundul cratiței. Lichidul s-a evaporat, punem mărarul, amestecăm puțin și închidem focul. Luăm compoziția și mergem cu ea să asamblăm musacaua. Punem dovlecei într-un vas mai încăpător. Apoi punem amestecul de carne cu legume. Și amestecăm bine. Luăm o tavă pe care o ungem cu puțin ulei. Și turnăm compoziția. O nivelăm bine. Peste ouă punem smântâna și le amestecăm.
Apoi o turnăm peste musaca. O distribuim bine peste tot, pe toată suprafața. Și apoi presărăm cașcaval ras. Punem tava la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După o oră musacaua este gata și o scoatem de la cuptor. O lăsăm să se răcurească puțin, apoi o putem servi. Dacă v-a plăcut această rețetă, nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube și să dați like. Abonarea voastră mă încurajează să continui să creez și să împărtășesc noi rețete. Veți primi notificări directe despre cele mai recente publicații. Să aveți o zi fantastică!